Pentru domn Costel, dedicație. Și pentru doamna Mihaela, soția. Roi, făcut în luna mai, exact ca din primul filmuleț. Corpul gras, au construit celule, au umplut cu miere deasupra. Lăsăm să lingă 2 secunde și până una alta vă prezint, domn Costel știe, și pentru găbiță din Norvegia. E al doilea tip de polistiren, îl comercializează în România Teclem Produ, domnul Gino, la Făget. Severin Timișoara, Caransebeș, Făget, în dreapta, 30 de kilometri Făget. Teclem Prod, domnul Gino Pitarezi. Super meseriaș. Peretele de 20 și de 25 sunt 2 variante, cu alimentator deasupra. Și toată șmecheria la polistirenul ăsta e că ce se întâmplă? Alimentatorul e împărțit în 2. O parte pentru sirop, o parte pentru candit. Da? Lucrăm primăvara până toamna cu alimentatorul pe față de sirop, iar toamna târziu, când introducem tratamentul pentru varoa, îl întoarcem și îl punem cu alimentatorul în față. E făcut expre pentru punga de 1 kg de Candis Vit, de la Adea, din Italia. E un capolavoro, cum zic italienii. E patentul lui domnul Gino și v-am zis, dânsul are, e proprietarul matriței, dânsul vinde în România. E cu peretele, încă o dată vă spun, ăsta e cu perete de 25, e și cu perete de 20, e același alimentator. Foarte ingenios, foarte, foarte ingenios. Asta se poate lua de tot, are cu o puțină rampă, se închide hermetic, e frumos. Și vă arăt acum ce nu vă arătai sau camera, ce nu puteți să prindă la început, practic cum îl facem. Pe 26 august. Foaie, ramă cu miere, 3 rame cu puiet. 3 alimentatoare de sirop, regină împerecheată în cușcă, da? 2014. Și încă o dată, filmulețul ăsta e special pentru domn Costel, pentru Jora Constantin din Anglia și pentru doamna Mihaela, pe care îi salut și îi îmbrățișez mult. Ne întoarcem la polistiren. Puțină albină, foarte puțină albină. Nu sunt bășcălios, dar mai glumim. Avem și fumul cu noi, nu știu pe unde l-am pus. Sunt foarte liniștite. Domn Costel știe că nu folosim albine agresive, adică o linie agresive. Și acum încercăm să scoatem mai de pe margine, așa, să vedem ce... Bine, ăsta e exagerat, deci inevitabil o să arate super, super. Păi dacă îi dăm 3 rame de ăștia și dacă îi dăm o foaie la ăsta, deci cu puiet, pe așa ceva, deci cu rame, cu puiet căpăcit, deci dacă îi dăm 3 rame de ăștia căpăcit, vă dați seama când se naște ăsta, că ălea 2 foi pe stânga, pe dreapta. Deci dacă temperatura nu scade sub 12 grade noaptea și ziua avem un 24-29 de grade, cum mai avem săptămâna asta și acea care vine, păi le construiește pe ele să joacă cu ele. Ne uităm după regină, că nu sunt marcate, fiind regine din boci de anul ăsta. Ia uitați, nu știu dacă focalizează camera, că e pe un telefon mobil, vin cu căpuțul plin de polen. A început să înflorească ambrozia și e raiul de pe lume. Raiul de pe lume. Știm că pe ramele cu puiet căpăcit de regulă nu prea aveam ce căuta cu regina. Și îi dăm 3 de ăștia. Nu știu dacă avem card pe telefon. Și acum ce facem? Venim cu... Deci nu i-o dăm în lipsa ei. Dacă eram în iunie, iulie, mai, luam 3 din el. Deci îl dădeam în 2. Deci ce să vă spun, margini. Păi ăsta tăticul, la cât albină are și 3 rame de puiet. Ia uitați, iasă puietul, bagă nectar și polen. Ăștia sunt stupi care în primăvară bubuie. Și avem 2 alternative. Ori îi facem bani, îi vinde, mai grijă că ai foițele în spate, Adiță. Da. Ori punem grate Hahnemann, magazia deasupra și punem să facă miere.
Am curățat așa și îl închidem. Mergem mai departe. Le lăsăm ridicate pentru că seara le dăm sirop. La cât puiet are acolo și cu un alimentator de sirop, în 24 de ore construiește foaia. Deci, practic, e păcat ca corpul gras să... Da, decăjit rău de tot. Deci, cam cum arată roi făcuți, încă o dată, nu e laudă, e zona care ajută foarte mult. Polen din abundență și ajutați la 10, la o săptămână, 2 săptămâni prima dată cu ceva sirop. În rest, supii se fac singuri. Roi. Deci facem pe 26 august roi din roi. A ieșit puietul, bagă puiet. Închid pe margine cu miere. Nu eu luăm pe asta, pentru că are puiet necăpăcit și să nu avem surprize cu regina. Și ne ducem după altă ramă. 1, 2, 3, 4. Poate vedem și cocoșata cu ocazia asta că luară la mână. Iasă puietul și bagă miere. Ăsta cum e acum, punem capacul jos pentru că dacă îi mai dăm și sirop astuia, blochează. Și cum e ăsta, nu e niciun păcat să-i luăm 2 rame și venim cu foaie stânga-dreapta și atunci îl egalizăm și pe ăsta cu unul de la care am luat decât o ramă. Asta e păcat să nu iei 2 rame. Ia uitați și regina. Stați că o pierdui din... Uitați. Asta e regina. 2014. O luăm de albinu, de asta și o punem pe... Da. I-am luat-o și pe asta pentru că... Nu eu luăm. Nu eu luăm care nenorocit a pus puiet, a scos puiet, a pus puiet. Îi luăm una fără... Întotdeauna pe vremea asta căutăm să luăm puiet căpăcit sau larvar mare. Da, asta e perfect. Asta e perfect. E perfect. Venim cu ea aici. Dăm cu puțin fum. Facem puțină curățenie. Nu se întâmplă absolut nimic, nu e genocid, nu e... Și venim cu o regină în cușcă. Da? Acum cum îl pregătim pe ăsta? Practic ce facem? Că i-am luat 2 rame, facem în felul următor. Îl trecem pe mijloc. Ia uitați. Ăsta moare de foame, asta are 5 kg. Polen, miere căpăcită, de sus până jos. Roi făcuți. Domn Costel știe, că a venit, a văzut, știe despre ce vorbesc. Venim cu 2 foi. Și venim cu o foaie stânga. Trecem cuibul pe mijloc. Și venim cu a doua foaie.
Numai în felul ăsta îl egalizăm cu ceilalți. Și nu avem încotro și luăm și necăjita asta de ramă. Cu albina aferentă. Da? L-am făcut. Albina se trage, se pune în jos. Nu facem curățenie acum, le lăsăm pe ele să facă. Îl închidem. Perfect. Perfect. Acum ce facem? Ne întoarcem. Stai cu soarele în față. Treci în spate. Se vedea mai bine invers. Da. Așa. Deci corpul gras. Deci dacă acum e de nelaudă. Dacă aș fi intervenit mai devreme, puteam să construiesc 2 rame, nu să-l las să facă minunile ăștia pe ramă. Întâi curățim. Ceara o adunăm ultima dată. Acum mergem în continuare, că suntem și puțin, trebuie să vedem și sirop. Deci, l-am descongestionat. Are 3 rame cu puiet, văzureța regina perecheată, 2 foi stânga-dreapta, are o ramă cu miere, noapte bună. Tratamentul pentru păduche și ne vedem la primăvară. Acum nu mai lăsăm capacul ca și la ceilalți, așa, îl punem pentru că ăsta nu se mai umblă la el. Vă salut încă o dată, toate cele bune. Noi mergem mai departe. Gata.